sub 1700 de euro pe metru pătrat util pentru acest apartament cu 3 camere în bloc nou în zona Obor. Apartamentul are 82 de metri pătrați utili, 3 camere, este decomandat. Cum intrăm, avem acest hol pe care încape foarte bine aici un spațiu de depozitare, un dressing de la un capăt la celălalt. Avem și distribuitorul de căldură pentru încălzirea în pardoseală, iar aceasta este intrarea în bucătărie. E de specificat că bucătăria va fi separată de zona de zi printr-un perete din sticlă securizată. Cum intrăm din hol, mergem către zona de zi. Pe partea dreaptă avem prima baie, o baie cu cadă. Apartamentul are două băi, una cu cadă, una cu cabinet de duș. Toate finisajele sunt marca Delta Studio. E de menționat că apartamentul încă nu este gata, nu este complet finisat. Tot ansamblul va fi predat în martie 2026, deci în aproximativ 4 luni de acum încolo. Avem și o terasă de 4 metri pătrați cu intrare atât din zona de zi cât și din bucătărie. Încălzire în pardoseală, vă spuneam, pe toată suprafața apartamentului. Traseul pentru aerul condiționat este trasat către fiecare cameră. Revenim în zona de hol și intrăm în primul dormitor. Acesta este primul dormitor, destul de spațios, are undeva la 15 metri pătrați. Are loc și un pat dublu și un dressing pe acest perete. Ieșim către zona de hol și intrăm în zona dormitorului matrimonial. Practic aici vom avea intrarea în dormitorul matrimonial cu zonă de dressing pe partea stângă. Locul special amenajat pentru mașina de spălat rufe. Iată și dormitorul matrimonial, destul de spațios și acesta. Avem suprafețe vitrate mari. Menționez că în cadrul complexului vom avea spații comerciale cât și o sală de fitness. În orice caz, zona este foarte bine conectată, suntem aproape de Mall Veranda, de Mega Mall, mijloace de transport în comun chiar în fața ansamblului. Stația de metrou Obor este la circa 15 minute de mers pe jos. Pentru informații suplimentare și vizionări, vă rog să mă contactați la numărul de pe ecran.